Zâmbiți! Iubesc selfie-urile! Hai să aruncăm o privire! Wednesday, mor dacă zâmbești! Uite, nu e greu! Fix așa! Stai, unde e fata? Ajutor! Pa! Nu! Josie! Think, du-te, prinde-le! Oprește-te! Deschide portalul! Oh! Oh, nu! Au dispărut în portal! Trebuie să le aducem înapoi! Ce? Doar sirenele au voie? Trebuie să mă gândesc la ceva! Ne transformăm în sirene! Îți fac o schimbare de look de sirenă! Nu? Nu am ce-mi trebuie! Ar trebui să facem cum zic eu! Poate... Machiaj, păr, ținută, coadă! Dă-te jos de pe mine! Auci! Doare! Unde e fata? Am o idee! Ha! Iată! Ia asta! Tu! Hopa! Nu vei scăpa! Hopa! Oh, nu! Te-am prins! Îți voi lua tinerețea și frumusețea pentru mine! No! Oh, da! Funcționează! Care e problema? Din nou? L-am încărcat acum o secundă! De aceea a fost la reducere? Sunt bine! Uimitor! Nu te pripi! Machiajul a dispărut! E timpul pentru un ser hrănitor pentru sirene! Craniile sunt treaba mea! Peciuri pentru ochi! Înot în larg! Ce? Urăsc efectiv înnotul! Oh, gângănii! O plastă? Am o idee! Voi aplica machiaj pe obraz sub formă de solzi! Wow. Ce e acel zgomot? Reptilius, aspiratus, otrăvitus! Asta mă poate salva! E îngrozitor! Nici măcar nu pot să mă uit! Far de ploape de sirene! Trecem la treabă! Mai mult mov și roz! Un strop de albastru! Îmi fac genele și am terminat! Ce se întâmplă? Scoica nu se deschide! Te voi ajuta! Wow! Mersi! Perlele vor merge cu machiajul tău! Ești norocoasă? Sunt o grămadă! Să sperăm că putem termina până la noapte! Apreciez! Și mărgele pentru mine! Îmi place ideea asta, o să încerc! Gata, urmează buzele! Scoica mă va ajuta! Cu ce să-mi fac buzele? Știu! Făină de gângănii, cerneală de sepie. Amestec bine și am terminat! Ne schimbăm culoarea ochilor? Sunt de acord! Nuanțele oceanului și val azuriu. Machiajul e gata! Trebuie să mă grăbesc spre portal! Nu va face treaba? Ar trebui să ducem transformarea la un alt nivel? Nu pleci nicăieri în acest moment! Ce e? Ai grijă singură de prietenii tăi monștri! Unde e? A plecat din nou! Stai pe loc! Ce? Cum de m-a legat așa de repede? Nu vei scăpa! Oh, firar!
Am ajuns la păr? Mă rog, în primul rând îți pieptănăm împletiturile. M-am gândit că va fi mai ușor. Auci, ai putea să te grăbești? Modificarea unei sirene e cu adevărat tentantă, știi? Viețile lor sunt pur și simplu fascinante. Care e treaba cu farfecele? Mă întreb dacă sirenele au cafea. Îți tund bretonul. Voi repara lucrurile, nu ai de ce să-ți faci griji. Gata! Ne lipsește o coroană totuși. Sunt alergică la culori. Ce-ar trebui să facem? Am rezolvat-o! Voi prinde o tonă de scoici. Sunt bune și algele? Vei fi nebunită după asta. Nu sunt sigură. Niște lipici și vopsea neagră și voilà! Coroana e gata! Wow! Cum arată? Întotdeauna am simțit în oase că m-am născut pentru o coroană. Câteva perle și ești gata! Cum rămâne cu părul meu totuși? Am o idee. Uite cu ce m-am întâlnit pe drum. Păr! Pentru mine? Nu pot să-ți mulțumesc suficient! Trebuie să-l îmbunătățim puțin. Adaugă coroana. Și sunt gata! Spre portal! Deschide-l! Nu se va deschide? Trebuie să continuăm cu schimbarea noastră. Nu faci asta! Oh, tu! Pregătește-te pentru o luptă! Dacă insiști... Pe vremuri am fost campion la facultate. Cred că-ți bagi joc de mine. Mi-e rău. A fost distractiv. Unde e fata de data asta? Aproape am scăpat. Nu pleci? Sunt destule haine pentru amândouă. Mi-e frică deja. E interesant, să vedem. Roz, mi-e rău. Albastru, poate într-o altă zi. Ia-o de pe mine. Paiete, pas. Devine foarte enervant. Mișcă-te. Trebuie să fie ceva ce pot folosi. Negru, în sfârșit. Voi tăia câteva bucăți necesare și am terminat. Auci! Wow! Asta e exact ce trebuie! Oh, Wednesday, ești fabuloasă! Să mergem la portal! Deschide-te! Încă o zi, încă un eșec? Avem nevoie de cozi! Blasterul e complet încărcat? Nu-ți fie milă! De ce? Nu mai dau înapoi! Auci, doare! Vei plăti pentru asta! Vine! L-am prins! Ia asta! Fix la țintă! Uite, un salon de manicură! Iată! Șurubelnița mea! Oh, Doamne! Sper că blasterul să fie reparabil! Trebuie să fie ceva! Oh, cum a ajuns aici? Stai puțin! Incredibil! Păpuși sirene, Wednesday! Portalul ar putea să ne lase să intrăm împreună cu sirenele? S-ar putea să meargă șmecheria? Fugi! Oh, nu! Păpușile au intrat și iată-ne! Din nou! Devine serios? Ce-i asta? Păpușile sunt așa de drăguțe! Trebuie să meargă la o liță! Ce facem? Oh, evident! Cum de nu ne-am gândit la asta mai înainte? O să fac o coadă dintr-o pătură. Apoi o voi lega și e gata! Wednesday, cum arată? E un coșmar! Nici nu poți să-ți dai seama că e o coadă falsă! Ești nebună? Va merge! Vei vedea! Portal! Deschide-te! Nu? De ce? Înveselește-te! Am un plan! Tăiem bucăți de aripioare, le coasem și gata! Wow! Nu are destulă strălucire?
Mult mai bine acum! Și eu am coadă! Wow. Vreau și eu asta! Oh, wow. Dacă mă întrebi, suntem gata să deschidem portalul! Mă rog în secret să meargă! Ce? Lipsește 1%? Prieteni, apăsați butonul de like pentru a ne ajuta să deschidem portalul! Vă rog! Adică chiar acum? Hai să încercăm din nou! Bine? Unde suntem? Sirene adevărate? Cred că-mi imaginez! Sunt aici! Ce? Se va termina până la urmă! Feng, știi cum stă treaba? Nu! Dă-te jos! Mâna enervantă! Ce-auzi? Te voi ajuta? Enid, mulțumesc mult! Trebuie să plecăm de aici? Așteaptă! Am treburi neterminate! Trebuie să mă descurc cu vrăjitoarea? Bună idee! Ia asta! Nu te-ai așteptat la asta! Am învins vrăjitoarea rea! Ura! Trebuie să mergem acasă! Deschidem portalul! Da! Vechile versiuni ale noastre s-au întors! E așa de minunat! Haide! Și tu zâmbește! Cea mai bună zi din viața mea! Oh, da! De asta am nevoie! Vii cu mine! Vrăjitoarea o ia pe fată! Feng! Adio! E un portal! Deschide-te! Urmărește-o! What? Care e problema? Portalul e doar pentru sirene? Dacă asta e problema, trebuie să fim sirene! Fata are probleme? Trebuie să mă grăbesc! Vrăjitoarea aduce vești proaste! Ce sunt acestea? Shuriken! Oh! O agendă de transformare pentru sirene? Coafiură, machiaj, coadă, ținută! E timpul să-i dăm drumul! Casă dulce, casă! Acest scaun e pentru oaspeții mei de onoare! Ce faci? E simplu, ești la fel ca toți ceilalți! Te transform într-o jucărie ca restul! Nu! Va fi distractiv, o să-ți placă? Care e problema? Blasterul s-a stricat? Cel mai prost moment vreodată? Bine, mai putem aștepta! Prostuțo, nu te va salva! Oh, o broșă? Căutam asta! Unde e fata? Hei, îmi place părul tău! Să căutăm prin geanta de machiaj. Măștile de față sunt cele mai bune! Melcii sunt foarte nutritivi! Ew! Machiaj de sirenă? Am o idee! Voi împrumuta această plasă pentru un minut! Oh, da! Mai mult blush! Fabulos! Zațul de cafea? Perfect! Gata! Voi face pleoapele! Adaug o grămadă de perle! wow! E foarte tare! Hei, caracatiță, dăm cerneala ta! Ce amabil din partea ta! Cel mai bun eyeliner! Rimelul meu e mult mai ușor de folosit! Un ultim detaliu! Buzele! Gata! Wow! Wednesday! Trebuie să recunosc, îmi place! Transformarea s-a terminat!
Hai să salvăm fata! Deschide-te! Avem nevoie să arătăm mai mult ca o sirenă! S-a zis cu tine! Un mesaj? What? Cineva vrea să treacă prin portal? Bună încercare! A dispărut din nou! Unde ești? Pornit, oprit! Hei! Nu scapi! Nu! Voi, prieteni, cum să o înving pe vrăjitoare? Comentați mai jos! Baloane? Da! Ia asta, răufăcătoare-o! Ouch! Yes. Păr, aș putea folosi asta. Stimulator de creștere a părului. Presupun că proporția corectă trebuie să rezolve problema. Poftim! Huh? Părul meu arată drăguț! Adică, cum rămâne cu părul meu? Te voi ajuta! Ai încredere în mine! Sunt alergică la perii. Împletiturile tale nu vor dispărea, să le îmbunătățim un pic. Câteva perle? Wow! Nu e gata încă! Coji și vopsea neagră formează o coroană oceanică. Wow. Să vedem dacă putem deschide portalul. Nu am ajuns încă la nivelul potrivit de sirene. De ce nu? Te oprești? Oh, Doamne! Cine ești? Mă provoci? Mare greșeală din partea ta. Ei bine, poftim! E rândul tău! Cine a făcut asta? Ce zici de asta? Încetează! Cum putem să nu fim suficient de bune? Oh, un pachet! Să vedem! O hartă ne va duce direct la hainele de sirenă. Wow. L-am găsit! Stânga? Am găsit lucrurile! Dreapta! Wednesday, stai! Nord? Harta nu a dat greș? Arăți bombă? Să ne grăbim spre portal! Deschide-te! O altă respingere? Ce altceva? Tu ești la luptă! Nunceaguri! Săbii! Piatră, farfece, hârtie! Bine! Am câștigat! Ai pierdut! Și retule, ia asta! Trebuia să se aștepte la asta. E rănit! O coadă? Bine! Mai multă bandă adezivă, un sac de gunoi și voilà! Ce e asta? Pare legitim? Poți încerca, nu va funcționa. Deschide-te! Ce? Nu încă? E nedrept! Nu o vom salva niciodată! Nu te mai speria. Ceea ce o să facem este să ne aducem niște cozi perfecte. Îmi place! Unde ți este coada? Așteaptă, asta nu e bine. Știi, asta e frumos! Și fix așa avem cozi. Oh! Ce e locul ăsta? Cum am ajuns aici? Huh? Am căzut? Hopa! De ce sunteți voi aici? Știți că e proprietate privată, nu?
Ajutor! Ha? Pentru numele lui Dumnezeu, e doar ketchup? Nu, cartofii mei! Nu îndrăzniți să-i atingeți! Nu împart cu nimeni! Mâncare! Trebuie să mă răstogolesc! Oprește-te! Niște gumă proaspătă te va opri! Oh, frate, sunt blocată până peste cap! Să încercăm? Sigur! Deschide! Ce? Lipsește 1%? Am încercat atât de mult și am ajuns așa de departe! Vă rog, apăsați butonul de like și ajutați-ne să deblocăm portalul! Am mers! Mulțumim! Grăbește-te! Sper să reușim! Ajutor! Nimeni nu te ajută în acest moment! Blasterul e încărcat! Da! Ați trecut! Ați încurcat lucrurile? Think, dă-i drumul! Destul de spectaculos! Dragă, nu-ți face griji? Ești în siguranță! Mulțumesc! Oh, nu! Enid! Ew. Ați pierdut! Ce se întâmplă? La revedere! Nu! Ups! Enid, unde ești? Oh, nu! A plecat? Te rog, ajută-mă să-mi găsesc prietena. A mers pe topogan și nu s-a mai întors. Ai văzut-o? Nu? Fără înghețată, fără lupte, fără cântat, fără acordioane, fără zgomot, fără priviri, fără urmărire. Da, nimic nu e permis. Tu n-ar trebui să treci. Nu-mi plac oamenii care încalcă regulile. Oh, așa de frumos! Oh, wow. Aceasta e cu adevărat ziua mea norocoasă! Încerci să te ascunzi, Wednesday? Lasă mâna! Wow. Ești din nou aici? Să mergem pe altă cale? Ai greșit înălțimea! Șu! Am o altă idee! Înnoată mai repede! Hei, nu ești acolo să încurci! Wow. Oprește-te! Pleacă! Bine, voi sta aici și voi juca jocul meu preferat, Trum Trum Blitz. Da! Așa de aproape, așa da! Yes. Ce joacă? Oh, asta merge la stânga! Ia mâna! Dă-mi asta! E captivat de jocul meu. Trum Trum Blitz e așa de distractiv. Am învins jocul! Acum pleacă! Bine, voi continua să joc Trum Trum Blitz. Puteți descărca jocul cu acest cod QR. E un lup în inima mea! Ce-i zgomotul ăsta? Încalcă regulile! Ascultă-mă! Rar! Nu! Fără cântat! Bine? Acum ce e? Padam, padam, da la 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 la, padam, padam. Fără cântat? Sau cântat la chitară? Bine. Hei!
Bună! Aceasta este o chitară gonflabilă. E contra regulilor? Harpe, trompete, saxofoane, piane, tobe. Chitarele gonflabile nu sunt pe listă. Presupun că poți merge. Urăsc să aștept la cozi. Think, ai grijă la asta. Ce-am pe cap? Un paianjen! Ia asta! Perfect! E gratuit? Mersi! Iubesc înghețata! Hă? Nu e permisă înghețata! Oh, te rog, te rog, te rog! Bine, ești prea drăguță! Bună, sunt Enid! Înghețata mea! Nu plânge? E suficient? Oh, da! Bine! Eu sunt Enid, pot trece? Doar tu! Bine, bine! Asta e înghețată? Stop! Bine! Nu! Am prins-o! Wednesday, trebuie să plec! E timpul să scot armele mari! Oh, da! Acest lucru va merita din plin! Mă cheamă? Wow, chiar ea e? Ce vrei? Tu ești Super Josie, cea mai puternică, cea mai curajoasă și cea mai inteligentă eroină pe care am auzit-o în acest oraș. Da, eu sunt. De ce? Avem o problemă și o cheamă Wednesday. Am înțeles. Unde e? Oh, chiar acolo. Uh-oh! Enid, stop! Oh, da, lucrez! Unde s-a dus de data asta? Iată-o! Uh-oh! Unde e Enid? Chiar acolo! Pa! Ha! Te-am prins! Ce? Asta a fost Wednesday? Am pierdut-o din nou! Enid, ieși afară! Unde te ascunzi? Cauți prea jos, Wednesday! Unde e Enid? Ea nu m-a găsit! Huh? Oh, wow. Huh? Tu ai probleme mari! În spatele tău! Atenție! Un rechin! Ajutor! Și mie mi-e frică! Wow. Prieteni, vă rog să ne ajutați! Dați like acestui videoclip ca să nu ne mănânce rechinul! Oh, mulțumesc! Sunteți cei mai tari! Super, Josie! Tu ești?
Totul e sub control. Wednesday e acolo. Topoganul mare sau cel mic? Pun pariu că Enid a mers pe cel mic. Cel mai mare topogan vreodată! Iată-mă! Enid! Cine țipă? Sunt pe drum! Dar cobor pe scări? Tu? Uite o sirenă? Unde? Wednesday! Huh? Fără adulți în această piscină? Doar copii. Așa e, Super Josie. Plec. Da, e acolo. Să mergem. Mulțumesc că m-ai ajutat. Acum hai să mergem încolo. Vin cu tine, Super Josie. Pe acolo? Da, doamnă. Scapă de toți acești oameni. Gata. Unde e Wednesday? Habar n-am. Am vrut doar niște înghețată. Trebuie să agăț acest poster. Oh, acesta e locul perfect pentru el. Cine e aceasta? O vom găsi. Huh? Iată! Wow. Oh, nu! Ei vin după mine? Enid! Te iubesc! Vrei să te joci? Oh, mi-e dor de prietena mea. Pot să ajut? Ha! Încalcă regulile! Binoclul nu e permis! Nu ai nevoie să privești oamenii? Ai încălcat regulile! Bine, hai să rezolvăm asta odată pentru totdeauna! Bine? Wednesday! Te-am căutat peste tot! Vino cu mine! Wednesday! Sunt supărată pe tine! Sunteți cele mai bune prietene! Nici de cum! Lupta e împotriva regulilor? Îmbrățișatul e permis! Prietene? Prietene? Cele mai bune prietene pentru totdeauna! Woohoo! Oh, wow. Hei, Colin! Vino să te distrezi cu noi! Ce zi frumoasă!